Deși imnul nostru a fost actual de săptămâna română, a fost interpretat în public prima oară în ziua de 29 iulie 1848, Parcul Zăvoi din Râmnicu Vâlcea, el nu a fost oficial imn al României niciodată până legal a devenit imn, practic după 1889. Acest lucru a fost consfințit prin Constituția adoptată în 1991. Dar până atunci nu a fost timp, deși era cântec patriotic, evident, și a fost cântat în România întotdeauna. Întotdeauna până când România a fost ocupată de armata sovietică, să ne înțelegem. Atunci nu s-a mai putut cânta. Dar primul imn al României nu a fost acesta. România nu a existat practic ca stat înainte de 1861-1862, a fost o perioadă de decembrie 1861, ianuarie 1862, când în sfârșit, la 24 ianuarie 1862, am avut un singur parlament, un singur guvern. Aveam un singur domnitor, dar el nu era un singur domnitor al României, era în același timp și domnitor al Moldovei și al Țării Românești. Da? În 1862, practic, a fost acceptat în sfârșit de Turcia și puterile protectoare europene drept singur principe al României. Și atunci s-a pus problema ca România să aibă un imn și acest imn a fost compus numai unui concurs de un compozitor născut pe teritoriul Imperiului Austriac, Eduard Hübsch, care a fost stabilit la Iași, a trăit până la moarte în România și s-a numit Marș Triunfal. Se știe, există înregistrarea, se cântă și astăzi de către fanfarele militare, mai ales, și acesta a fost imnul, era doar instrumental, acesta a fost imnul României până foarte târziu. După proclamarea independenței în 1877, în 1881, România a fost proclamată ca regat la 14 martie 1881, s-a pus problema să avem un nou imn. Și acest imn a fost interpretat în public pentru prima oară la 10 mai 1881. Încredințarea versului s-a dat lui Vasile Alexandri. Imnul regal român, așa se numește de fapt celebra poezie pe care noi o știm toți, Trăiască regele după primele două cuvinte, și muzica a fost încredințată tot lui Eduard Hübsch. Deci autorul imnului României, începând din 1881 până la 1947, a fost muzicii a fost Eduard Hübsch și al versurilor Vasile Alexandri. Și este un cântec care este pe bună dreptate și astăzi interpretat în multe ocazii, pentru că este, în primul rând, pentru că este un cântec patriotic, să fim clar, deci este un cântec pentru România. Și evident că se vorbește despre rege și se vorbește despre Dumnezeu care trebuie să protejeze coroana română. Este o rugăciune pentru Dumnezeu să protejeze coroana română și România.
după lovitura de stat din 1947, când regele Mihai a fost înlăturat de la conducerea țării, o conducere care deja era una strict formală, pentru că el nu avea niciun fel de putere. România se afla sub ocupație sovietică din 1944, un jug sovietic îngrozitor. Și evident s-a văzut problema atunci să se schimbe imnul, nu s-a mai cântat, din 30 decembrie 1947 nu s-a mai cântat imnul regal român. Și s-a pus problema să se facă un nou imn. Versurile acest nou imn le-a scris Aurel Baranga, celebrul dramaturg Aurel Baranga, și textul se numește Zdrobite cătușe. Acesta a devenit imnul României din 1948 până în 1952. S-a schimbat Constituția României peste noapte, pentru că Stalin a hotărât că e o aberație faptul că în Constituția României scrie că România este stat suveran și independent. Asta nu era conform cu realitatea. Pentru că aia s-a schimbat Constituția României, au dispărut cuvintele stat suveran și independent, s-au introdus în Constituția României un omagiu adus armatei sovietice liberatoare și URSS-ului. În Constituția țării scria chestia asta. În rest, Constituția a rămas identică. Asta a fost singurele modificări care au fost adoptate în 1952. Să fim foarte limpezi aici. Până în 1959, când ultimul militar sovietic a părăsit teritoriul României, România nu a fost de fapt un stat independent. Nici vorbă de așa ceva. În 1952, așadar, a fost schimbată Constituția, s-a pus problema că trebuie adaptată și imnul României cu noua Constituție. Drept pentru care, de data aceasta, încă versurile le-au scris Eugen Frunză și Dan Deșliu, muzica a scris-o același Matei Socor, de data asta nu se mai băga niciun concurs, că nu avea niciun rost. Și în acest nou text, care se numește Te slăvim Românie, apar cuvinte cu înfrățit fiva veșnic al nostru popor cu poporul sovietic liberator. Asta era textul imnului României. Așa s-a cântat imnul până în 1965. În 1965 a fost proclamată Republica Socialistă România. Deja în 1964, cum bine știm, a fost ruptura de Moscova, o ruptură care a fost pregătită încetul cu încetul încă din 1961. Și s-a proclamat Republica Socialistă România și evident trebuia adoptat un nou imn. Numai că nu s-a pus atunci problema, n-a fost asta cumva o urgență, să zicem, adoptarea unui nou imn. Și atunci soluția pe care au găsit-o conducătorii comuniști a fost aceea de a păstra Te slăvim România fără versuri. Piesa a fost interpretată exclusiv instrumental, dar nu se putea rosti cuvintele Trăiască Republica Populară Română, din moment ce România nu se mai numea Republica Populară Română, se numea Republica Socialistă România. De pentru care s-a cântat din 1965 fără text. Deci, toate la meciurile de fotbal, când te uiteai și vedeai că fotbaliștii cântau ei imnul țărilor, că aveau versuri și românii nu, niciun vers. Bun, la un moment dat Ceaușescu și-a dat seama că trebuie să schimbe această poveste fundamental și s-a gândit el că, pentru că el se gândea la toate,
Și s-a gândit el că nu mai facem nici concurs, nici nimica, să adoptăm drept imn al României un cântec patriotic vechi românesc, Pa nostru steag. Pa nostru steag este o poezie scrisă de Andrei Bârseanu. Ciprian Porumbescu este cel care a scris muzica. Este un cântec patriotic ultra cunoscut. S-a cântat în România întotdeauna. Poezia a fost publicată prima oară în 1880 și s-a cântat, Ciprian Porumbescu a compus imediat muzica și s-a cântat tot timpul. S-a cântat chiar și în timpul regimului comunist, dar nu în timpul lui, nu până în timpul ocupației sovietice, asta nu. După sfârșitul ocupației sovietice au început încetul cu încetul, așa rar să se cânte și în 1960, într-adevăr de-abia în 1965 a început să se cânte Pa nostru steag. Numai că nu mergeau cuvintele. Și Ceaușescu, care le știa el pe toate, s-a hotărât să scrie el cuvintele, a schimbat textul și a scris el textul nou cu primele cuvinte scris pe tricolorul Unire, pe roșul steag liberator. Bun, și se vorbea noi despre comunism, urcăm în zbor și alte asemenea lucruri. Și când, după ce s-a hotărât el că gata, asta este, pe melodia asta avem aceste versuri și ăsta va fi nou imn al României, i-a spus cineva, tovarășul secretar general, dar nu putem să luăm Pa nostru steag. De ce? Pentru că ăsta este imnul Albaniei. Cum e imnul Albaniei? Da, într-adevăr, melodia este asta lui Ciprian Porumbescu. Versurile nu au fost scrise de Andrei Bârseanu, însă poetul Drinova, care este un poet albanez de origine română, care a scris versurile, a făcut o adaptare a textului, el știa românește, evident, a adaptat textul lui Andrei Bârseanu la realitatea albaneză, să vorbesc despre Albania acolo, nu despre România. Linia melodică este identică. Este aceeași piesă compusă de Ciprian Porumbescu. Nimeni n-a încercat vreodată să schimbe imnul Albaniei. Bun, deci aici s-a explicat lui Ceaușescu că nu putem să avem Pa nostru steag și a zis Ceaușescu, bine, găsim altceva. Și tricolorul. Uite, tricolorul asta ar fi o idee foarte bună. Nu, bun, de fapt, nu se numește tricolorul. Poezia scrisă de Ciprian Porumbescu se numește Trei culori. Ciprian Porumbescu a scris muzica și versurile pentru Trei culori și acest text foarte frumos de altfel a fost ales de Ceaușescu. Nu-i prea plăcea lui textul, avea o problemă cu textul, da? Și atunci a făcut mai multe variante de text. În 1971 deja datează prima variantă de text. Trebuie să spun, zicea Revin, că tot până când se ia Ceaușescu decizia că renunță la Pa nostru steag, e scris pe tricolorul Inere și cu versurile lui Ceaușescu, s-a interpretat ca atare. Pur și simplu s-au schimbat versurile străvechiului nostru cântec patriotic și s-a adoptat nou text. În 1977, în sfârșit, s-a adoptat legal
acest nou imn al României, care a rămas în România până în 1989. Asta e lucru foarte interesant. În 1987, la Revolta Muncitorilor Brașoveni din 1987, muncitorii au cântat Deșteaptă-te române. În mod firesc, spontan, în decembrie 1989, primul cântec care a venit în mintea tuturor românilor care au ieșit în stradă a fost Deșteaptă-te române. Acesta a fost. Și atunci, în mod evident pentru toată lumea, acesta trebuia să fie imnul.